Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras sau dacă ți-a fost trimis acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Vreau să văd așadar ce mesaj urgent are Universul în acest moment să-ți transmită. S-au întors două cărți, da? Prima, uite, spune foarte clar, o problemă personală, da, se rezolvă. Însă avem aici mesajul meditație și contemplare. Deci ceva văd aici care ajunge la final, da? Poate este o etapă din cadrul unei relații, poate este vorba despre o colaborare care se închide, o prietenie, dar este clar aici că o problemă care este de mult timp și care, atenție, poate să țină de casa ta, sufletul tău, viața privată, da? Ceva ce ți-a creat multe emoții, chestia asta se închide și se deschide o altă etapă, simt eu, plină cu liniște, cu pace, un sentiment de izolare, în sensul în care există o dorință aici care crește legată de izolare, stabilitate, intimitate emoțională. Cred că ăsta e cel mai corect. Deci tu ești într-o perioadă de schimbări. E ca și cum schimbi teritoriu, schimbi, cum să zic eu, schimbi modul de a acționa. Și te lași purtat de evenimente. Schimbi modul de a înainta prin viață. Ce văd clar este că ești o persoană care te concentrezi foarte mult pe planul spiritual și că ești o persoană care se ghidează după emoții. Ești o persoană care parcă trăiește așa în altă lume, da? Într-o lume diferită. Este o lume magică, simt eu. Poate chiar ești o persoană foarte credincioasă sau o persoană care este foarte sufletistă. Asta văd clar, da? Clar. Însă ce mai văd este că e posibil ca cineva să ți se alăture în această călătorie sau în această situație. La baza pachetului, din partea acestui oracol, avem mesajul să faci prima mișcare. Pentru că da, este foarte bună meditația, este foarte bună rugăciunea, e o hrană pentru suflet, dar oracolul zice că nu e suficient. Zice că trebuie să și acționezi. Măcar să faci primul pas, că după aia, da, lucrurile vin. O să cer și un mesaj din partea acestui oracol. Încă un mesaj și apoi vedem ce spune tarotul. Mesajul este judecata. Avem numărul 20, foarte important. Deci este un moment aici în care e clar că ceva a ajuns la final. Parcă ai luat o hotărâre în sufletul tău sau poate o hotărâre fizică, da? Este o șansă mare pe care o văd aici. Uite, o șansă profesională pentru unii dintre voi. O șansă profesională pentru unii, da? Uite, se ajunge într-un echilibru, în armonie. Asta văd clar. Să vedem ce spun și îngerii. Și apoi luăm mesaje din tarot. Ok. Îngerii zic așa. Revitalizează-ți inima. Sau poate te afli deja într-o astfel de perioadă, pentru că eu văd aici vindecare. Văd că îți întinzi aripile, te bucuri. Avem un nou început. Uită-te după un nou început. Deci, e clar aici, fie apare o nouă persoană în viața ta, fie este vorba despre o nouă etapă care se deschide. O nouă etapă frumoasă din punct de vedere profesional, din punct de vedere personal. Aici mai simt că poți să cunoști oameni noi, dar atenție, nu mă refer neapărat pe dragoste, da? Pot fi și prieteni. Pentru unii poate ieși de dragoste, nu zic nu. Iar ultimul mesaj din partea îngerilor este afecțiune, a arăta afecțiune. Acest aspect creează niște legături foarte frumoase. Deci poate este o nouă etapă într-o poveste de iubire,
Poate pentru alții este vorba despre un nou început în care alegi, uite așa cum zicea și oracolul, să te iubești pe tine, alegi să vezi și partea aceasta nevăzută a lucrurilor, da? Alegi să simți lucrurile. Foarte intens, dar această idee de noi începuturi, de vindecare, deci asta se amplifică, indiferent de oracolul pe care îl iau, se pare că se amplifică energia. Și mai avem un mesaj important, și anume alegere. Îngerii spun să faci o pauză înainte să iei o decizie, adică pauza înseamnă să stai puțin tu cu tine sau să faci puțin o pauză de la relație, de la muncă, să ții câteva zile de concediu sau de la o relație de prietenie, poate e un moment să puneți o pauză și să vedeți exact cam încotro merg lucrurile. Da? Pentru a avea o imagine mai clară de asta. Hai să vedem și tarotul, ce mesaje are pentru tine. A ieșit prima carte care semnifică foarte mult entuziasm, foarte multă pasiune și o dorință uriașă de a te sacrifica, poate pentru pasiunea aceasta, pentru relația aceasta, pentru proiectul acesta. Văd aici din nou o legătură cu zodia Pești. Peștii reprezintă și un sfârșit. Deci, unii parcă simțiți aici, nu știu, că parcă e sfârșitul pasiunii, da? Parcă ai făcut o invitație cuiva sau încerci să oferi unei persoane o șansă, încerci aici poate să revitalizezi o relație, doar că spânzuratul vine și blochează lucrurile. Deci cineva care e blocat sau cineva care nu vrea să vadă, cineva care pur și simplu vrea pauză, te ignoră, nu știu, că poate să fie și ignoranță aici. Hai să vedem următorul mesaj. Sau mai poate să însemne că ți-ai găsit o pasiune, da? Pentru care ești gata să te sacrifici, pentru care ești gata să te retragi de undeva și să lucrezi pentru pasiunea aia, să-ți pui tot sufletul acolo. Asta văd clar, da? Clar. Mai vreau un mesaj. 9 de spade. Și mai văd aici un oarecare stres pe care cineva îl are. Poate sunt probleme cu somnul, deci poate e puțin dificil să dormi sau sunt tot felul de situații ciudate. Mai vreau o carte. Justiția. Da, aici văd pe cineva care se stresează în legătură cu o hotărâre mare. Poate pentru unii are legătură și cu actele sau are legătură cu o decizie pe care cineva trebuie să o ia. Mai văd o legătură cu zodia Balanță. Și ce îmi mai apare aici ca mesaj este o agitație în familie, într-un grup de oameni, într-un cerc de prieteni. Poate să fie și o oarecare senzație de gelozie în unele cazuri, da? Hai să mai vedem o carte. Wow, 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 au ieșit foarte multe cărți. Avem 3 cărți, foarte interesant. Asul de cupe, împărăteasa, 8 de cupe. Văd aici o legătură cu zodia Taur sau zodia Balanță, dar și o hotărâre din partea unei persoane. Este o hotărâre legată de bani. Este o veste bună care apare pentru sufletul tău, dar parcă este și un moment în care te gândești serios să ieși din zona ta de confort, te gândești serios să ieși dintr-o situație care până acum a fost stabilă, a fost sigură.
Aici văd pe cineva care va lua o decizie în legătură cu un proiect, în legătură cu o sumă de bani, în legătură cu stilul de viață. Uite că poate să fie și un stil de viață aici care poate n-a fost sănătos. Da? Cineva care abandonează un anumit lucru. Dar, uite, interesant e că avem justiția, asul de cupe și împărăteasă. Deci parcă avem de aici două persoane care se întâlnesc, stau de vorbă și stabilesc pacea între ele. Dar, de asemenea, poate să apară în viața ta o persoană puternică, sigură pe ea, este o persoană stabilă din punct de vedere material și care îți poate oferi o șansă absolut fantastică. Da? Însă, ce văd eu aici este clar că o schimbare are loc, da? Și tarotul tinde, da, să-ți transmită acest lucru din nou și din nou. Pentru că, uite, cineva trebuie să acționeze mai matur. Mai matur. Hai să clarificăm puțin situația. Vreau să văd aici ce este cu spânzuratul ăsta. Ce vrea să zică? Spânzuratul vorbește despre niște piedici și o veste rea. Deci, cineva care are niște probleme, niște piedici. Pot fi piedici în dragoste pentru alții, pot fi chestiuni legate de muncă, da? Problemă pe care cineva o are la drum și să vedem și asul de cupe ce zice. Asul de cupe poate să vină cu o veste de vindecare, văd eu aici, da? Surpriză. Cineva îți face un cadou aici, deci vei primi un cadou sau o surpriză. Împărăteasă. Aici, uite, apare o invitație din partea unei persoane foarte importante sau poate să apară o propunere legată de un proiect important, legată de un proiect bun. Sau cineva te invită la masă, cineva te invită în oraș, poate să fie și asta. Să vedem optul ăsta de cupe ce zice. Optul de cupe vorbește despre un bărbat tânăr sau o persoană cu un aspect fizic mai tânăr, cineva care dă la spate fie o femeie, o mamă, un proiect mare, o persoană importantă. Da? Și uite, se duce către dragoste. Încotro. Și parcă este cineva care îți face o propunere aici privind o călătorie îndepărtată. Da? Interesant. Vreau să văd și îngerii romantici ce transmit. Este clar aici. Îngerii romantici zic așa despre a vindeca anumite probleme, da, poate cu părinții, sau despre a vindeca anumite probleme în relația de cuplu, niște probleme în familie și avem aici împăcare, da? Cineva se întoarce din trecutul tău. Poate se întoarce o persoană care are niște probleme. Da? Îngerii zic așa, să te bucuri de viață, să te bucuri de ceea ce ai în acest moment și să lași aspectele care nu sunt benefice deoparte. Da? Văd o discuție sinceră, deci din nou, pe care o vei avea cu o persoană. Și în urma acestei discuții se hotărăște ceva important. Da? Important. Foarte interesant. Vreau să mai văd un mesaj din partea acestui oracol, oracolul iubirii, pentru tine. Un ultim mesaj. Îngerii spun așa:
că nu există nicio separare, da? Recunoaștem că suntem una cu divinitatea, deci aici este o legătură puternică la nivel spiritual. Apoi avem să te bucuri de relația ta, să faci lucruri pentru relația ta și avem încredere. Trebuie să ai încredere în această relație, da? Și că încrederea e totul. Să vedem și acest oracol ce spune. Dar, repet, această idee de noi începuturi, un nou fel de iubire, un sacrificiu, o nouă etapă, acest aspect este foarte intens, da? Foarte intens. Și oracolul ăsta zice așa despre o persoană de la distanță sau o persoană din străinătate sau din alt oraș. Da? Poate este vorba despre o iubire care a fost acum mult timp în viața ta sau o iubire care durează de mult timp. Deci este aici o poveste veche. Da? Și ce avem este o persoană cu potențial limitat, este o persoană timidă, da? Care, nu știu, poate ar vrea să se apropie de tine. Văd aici o persoană cu părul deschis la culoare, o persoană sinceră, asumată. Da? Poate să fie și asta. Mai vreau o carte. Pentru unii văd pe cineva de la muncă, parcă e un coleg sau o colegă, cineva care vrea să se împrietenească cu tine, cineva care își dorește să se apropie mai mult de tine. Deci mi se amplifică și acest aspect pentru unii dintre voi, parcă e cineva care nu are curajul să vină. Da, să vină. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile, iar dacă dorești o analiză pentru sufletelul tău, găsești oricând gratuit pe aplicația de tarot care îmi poartă numele. Ai link în primul comentariu dacă ești curios sau curioasă. Acolo oricând vrei, ai nevoie de o ghidare, găsești, da? Să vezi ce gândește, ce simte, ce face persoana de pe lângă tine. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc încă o dată că mi-ai rămas alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. O zi sau o seară cât mai frumoasă îți dori.